fie Domnul, strig mereu și zisbăvit. Doamne, îmi dai biruință când vrășmașul e cumplit. Moartea luptă mă înfășoară ca un șarpe veninos, însă Tu ai fost cu mine și din strâmtorări m-ai scos. Te-am chemat cu stăruință necazuri, Tatăl meu, și ți-am revăzut pe bolta iubirii curcubeu. Tu mă asculți întotdeauna și-mi răspuns cu atâta drag, mi-am făcut din al tău nume cel mai sfânt și falnic steag. Se cutremura pământul, munții se mișcau din loc când se arăta în zare al prezenței tale foc. Cerul întreg se aplecase spre acel nor de slavă plin, când ai apărut, stăpâne, călărind într-un heruvim. Tu zburai pe aripi de vânturi peste întinsele genuni, să-mi aduci speranță nouă și să faci prin har minuni. Noaptea ți era învelitoare, norii negri adăpost, când cu tunete din ceruri tu izbăvitor mi-ai fost. Ai trimis săgeți divine, fulgerul înfricoșat, prin puterea-ți fără margini pre vrăjmașii ai alungat. Te-ai făcut să amuțească valul mării furibund, ți-ai întins spre mine brațul când era să mă afund. Toți dușmanii neavăliră ca o știrile de lei, însă tu, vitează războinic, ești mai tare decât ei. Tu îmi dai izbândă nouă și iarăși mă scoți în larg, când se întunecă tot cerul și sus norii se sparg. Doamne, Tu mi-a prins lumina și împrăști din noaptea grea, iar în lupta încrâncenată ești chiar biruința mea. Cine oare e ca Tine sus în cer și pe pământ? Și ce stâncă e mai tare ca eternul Tău cuvânt? Dreapta Ta mă sprijinește cu alăturări scut și cu Tine nicio luptă, niciun deget n-am pierdut. Chiar străinul mă urmează tremurând și mi-e supus când zărește ocrotirea care mi-o trimiți de sus. De aceea, Doamne Sfinte, Te voi lăuda mereu, căci aici și sus în slavă numai Tu ești Dumnezeu. Voi vestri printre popoare harul Tău ce mi-ai trimis, ajutoare noi în lupte să mă scoate din abis. Mă predau cu întreagă minte, cu puterea mea de fiu, îndurării fără margini și cuvântului Tău viu. Chiar prin valea de suspine, singur te-ar fi să trec, eu doresc numai cu Tine, ipa vieții s-o petrec. Amin.